Atletico Madrid 4, Barcelona 0 și deși nu-mi doresc să spun asta, a fost un scor total meritat pentru cei de la Atletico. În urma unui joc senzațional al celor de la Atletico Madrid, dar și o grămadă de greșeli personale la jucătorii lui Hansi Flick, Atletico Madrid reușește să o răpună pe Barcelona în cele din urmă cu scorul de 4-0. Însă nu este vorba numai de greșeli personale, ci de intensitatea cu care s-a jucat acest meci. Jucătorii lui Atletico și-au dorit mult mai mult victoria și dorința acestora s-a citit încă de la primul fluier, deoarece au jucat până în ultima clipă, au alergat până în ultimul minut, ceea ce la Barcelona nu am văzut. Echipa a apărut mai degrabă ruptă la mijloc, sfărâmată, apărarea a fost dezastroasă și se pare că din nou sistemul ăsta foarte sus nu este deloc benefic Barcelonei. Desigur că putem vorbi și de faze controversate, cum ar fi aceasta, la care, din punctul meu de vedere, trebuia să se acorde cartonașul roșu, însă nu. Nu a fost așa, arbitrul a dat doar galben și jocul a continuat. Și mai este și acest offside, care a durat extrem de mult în timpul meciului. Iar după 6 minute, arbitrul a dictat offside, deși sunt foarte multe poze din foarte multe unghiuri care spun că nu ar fi offside. Însă, lăsând arbitrajul la o parte, Barcelona a arătat rău. O echipă fără identitate, fără structură, jocul nu a mers absolut deloc. Și de fiecare dată când lipsește unul dintre aceștia doi, Barcelona arată rău, foarte rău. Există o șansă de remontada? Bineînțeles că există, însă Atletico Madrid nu este PSG și nu se va deschide atât de mult, va sta foarte închisă, va anula jocul și meciul va fi foarte greu. Spuneți și voi în comentarii, credeți că va reuși Barcelona să întoarcă meciul sau nu?